Bună ziua, dragi doamne! Bine ați venit pe acest canal. Vreau și astăzi să aveți ceva folos din el și să vă arăt o chestie care cred eu că o să vă placă și sper că o să o aplicați în casă, în folosirea voastră de zi cu zi. Arăt un pic mai deosebit și tot cu scopul de a înțelege despre ce eu vorbesc. Deci, este vorba despre această cutiuță, dar în mod deosebit de conținutul ei. Întâi de toate vreau să vă zic că pentru față știm cu toții că sunt foarte bune măștile, dar cumva ne este nu întotdeauna chef, timp pentru a le prepara, pentru a lua toate ingredientele și le aduna. De asta eu am făcut un lucru pe care vi-l arăt și vouă. Deci faci o cantitate de mască pe care o dorești tu. Spre exemplu, aceasta pe care eu o am este cu infuzie din mai multe ierburi. Puteți adăuga aici chiar și urzică, că ne ajută și ne tonifică foarte bine tenul, mușețel, ceai verde, oricare alte plante care le aveți, coarje de lămâie, de aloe vera, chiar coaja, gelul, toate plantele care le aveți, puteți face o infuzie ca să fie una sănătoasă, evităm cumva pachetelele de ceai și obținem respectiva infuzie, în care eu am luat jumătate de cănuță de această infuzie și am dizolvat în ea 10 grame de gelatină. Deci jumătate cănuță infuzie la 10 grame gelatină. Plus în ea adăugăm acele ingrediente care dorim. Eu am adăugat curcuma pentru că are efectul de prevenire a îmbătrânirii, prevenire a apariției ridurilor și chiar dacă și le aveți, acele riduri care se poate încă de lucrat cu ele, să știți că are un efect foarte bun. Deci acea masă care am obținut-o de gelatină cu infuzia, plus am adăugat curcumaua, deci eu am pus cam 2 lingurițe mici. Am obținut o masă pe care o întindem pe ceva plat ca ea să se răcească. O puteți pune la frigider. Nu că o puteți, este indicat să o punem la frigider pentru 2 ore. Deci, în rezultat, eu am obținut, iată așa, din acea masă totală care s-a dat la frigider și s-a înrăcit, iată aceste pătrățele. Vedeți că ele sunt subțirele, nu se fărâmă, totuși își păstrează foarte bine forma și eu le păstrez, iată aici, în gel de aloe vera. În gel de aloe vera pentru a nu le usca. Am aici și o linguriță care mă ajută să le iau. La fel, dacă nu doriți să le țineți într-un gel oarecare sau într-o infuzie care v-a mai rămas, puteți să adăugați aici. Deci, pentru mai mult timp le puteți păstra în felul acesta. Iată, mie așa mi-au ieșit. Le-am tăiat cu foaie. Eu am pus pe foaie de copt ca să nu se lipească. Și în felul acesta iată așa el arată. Da? Care este primul beneficiu pe care ni-l dă? Deci, întâi de toate, ce fac eu dimineața? Sau, mă rog, pe parcursul zilei, pentru că are efect de îmbătrânire, mă rog, îl putem folosi și la amiază și seara, când aveți timp. Totuși, este mai bine dimineața. De ce? Pentru că când ne trezim, sau avem pungi, sau ochii sunt încă un pic obosiți, pentru a da o revigorare, o putere, o privire mai vie, niște ochi treji, eu le folosesc în calitate de paciuri. Adică iată așa un pătrățel și îl aplic în această zonă. Foarte bine. Și exact fac așa și la celălalt ochi. Deci le las pentru 2, 3, 4 minute. După care, deoarece sunt naturale, nu sunt cu produse sintetice care le dă această gelificare pentru o perioadă îndelungată, ele după 2, 3, 4 minute, în dependență de temperatura feței, se încep a se topi. Deci dacă după ce acesta
eu o să-l iau pentru că eu deja l-am aplicat odată, da? După ce el începe a se topi, eu neapărat, iată de ce am făcut și ce am de asta și arăt așa. Că l-am întins pe toată fața. Este cu infuzie de ierburi, v-am zis, este cu curcuma, este cu efectul ăsta pentru îmbătrânire și eu mi le pun destul de des. Ca să nu facem noi masca de fiecare dată, eu consider că aici fiecare pătrățel reprezintă deja o mască pe care eu întâi de toate o pun sub ochi, cum am zis, după care o întind toată fața. Și 3. După ce această mască stă, eu am deja cam 6 minute stat, o să vedeți că, iată, se formează ca o peliculă. Da? Ea nu mai este lichidă, nu știu dacă se înțelege. Ea se formează ca o peliculă care foarte bine ne întinde, ne desface toate ridurile. Fie de pe frunte, fie pe ochi. Eu vedeți că am dat chiar aici de sub tot. Aici la ochi ne se formează foarte mult, dar aici ea s-a întărit și a întins toată pielea. În felul acesta, doar într-un pătrățel obținem 3-4 beneficii, avându-le la îndemână ori de câte ori dorim, le putem folosi sub ochi sub formă de paci, o întindem toată fața ca să luăm din ea tot extractul de vitamine, de minerale care sunt în aceste plante, plus curcumaua care este cu efect de anti-îmbătrânire și 3 ne dă acest lifting în momentul în care gelatina de la aer se usucă, respectiv ne întinde foarte bine fața. Puteți exact așa să faceți oricare altă mască doriți. Dacă aveți piele problematică, poate cu arbore de ceai, cu cărbune activ, cărbunele cel negru care ne face bine. Să știți că putem adăuga aici și amidon, fie bicarbonat de sodiu pentru pielea cu piete, suc de lămâie. Toate foarte bine se gelifică și în rezultat, iată, avem aceste pătrățele pe care le folosim ori de câte ori avem nevoie. Acestea fiind spuse, sper că v-a fost de ajutor, sper că o să folosiți și sper mai mult de atât că m-ați înțeles ce am zis. Deci masa aceea gelatinoasă care ați obținut-o din infuzia cu gelatină și produsele care ați adăugat în dependență de pe ce direcție mergeți, le puneți pe o hârtie de copt în cazul meu sau pe o folie de aluminiu. Eu le-am tăiat, iată așa, le păstrez la frigider, vă mai arăt o dată că le scoatem de aici, iată cum arată, în felul acesta. Îl aplicăm întâi pe ochi, se topește, o facem pe față, îl lăsăm și se usucă bine și ne întinde fața, pentru că eu acum vorbesc, dar să știți că mă strânge un pic. Totuși am vrut să vă arăt. Ca o idee, vă puteți face un asortiment ca să nu mergeți în magazin, market, farmacie, oricare alt brand de unde procurați. Vă puteți face câteva feluri diferite de mască și cu această gelatină să le gelatinați așa și să le folosiți în fiecare zi pe care doriți, fie azi cu efect de îmbătrânire, fie mâine pentru hidratare, fie poi mâine pentru pete, sau puteți să faceți un curs, de exemplu, pentru petele pigmentare, fiind de 3-4 zile o mască. Să știți că în felul acesta doar o să vedeți rezultatul mai rapid. Nu poate să vă dăuneze atâta timp cât toate produsele sunt absolut naturale. Și să știți că era ideea că curcumaua colorează pielea și după ce o speli, fața ți rămâne galbenă. Să știți că nu este așa. Ea colorează doar dacă în momentul în care imediat ai scos-o, da? După care începi să clătești bine și adaugi un săpun sau un lichid sau orice soluție pe care tu o folosești și fața rămâne absolut curată. Eu am făcut-o și deja 2 zile la rând o fac, astăzi este a 3-a. Așa că eu vă doresc succes. Încercați-o pe care dumneavoastră o doriți. Dacă aveți întrebări, ceva neclarități, îmi puteți scrie. Eu mă stărui să răspund și să vă ajut. Cu mare drag pentru voi. Ne mai auzim într-un următor video. O zi bună!